Criza din sistemul de sănătate se referă și la cele 13.000 de cadre, medici și asistente care au plecat din România în ultimii ani. De exemplu, la spitalul din Abruzzo, singurul medic pediatru are 78 de ani, iar alți trei medici au trecut de 65 de ani, aceasta fiind vârsta de pensionare, potrivit unui articol publicat pe ziarul Unirea. Criza resursei umane din sistemul medical se răsfrânge și asupra pacienților, mai ales în ceea ce privește medicii de familie care depășesc numărul de pacienți, cel admis fiind de 1.800 de înscriși. În județul Alba funcționează 9 spitale și chiar dacă situația medicilor este problematică la nivelul întregului județ, deficitul poate fi resimțit cel mai tare în mediul rural.